Salutare tuturor! Stau cu stupii închiși. M-au anunțat ieri că stropește rapița aici lângă mine la 1,5 km. Am pus City și sus, care are fundul închis, am pus City sus. Stropesc cu apă. Jumătate în jumătate de oră le dau apă. Unii le-au găsit niște găuri, au ieșit și stau afară, nu poate să intre. Am vorbit cu fermierul, încă stropește, încă nu a terminat. Ăștia de aici au City de desubt și îi stropesc cu apă de desubt. Și am observat că albina care s-a îngrămădit la sită jos, când stropesc cu apă, eliberează sita și se duce în stup. Am vrut să-i bag la interior pe cei care blocau sitele, dar am observat că stropind cu apă eliberează sita și nu mai e problema asta să sufoce. Sperăm să termine fermierul cât de curând să pot da și eu drumul la stupi. Are gândaci, 4 tipuri de gândaci, infestații și stropește cu insecticid de contact. Acum n-am ce face, stau din jumătate în jumătate de oră și verific să nu blocheze sitele, ca să nu moară de căldură. Deocamdată nu e necesar să-i bag la interior. Înăuntru aici la mine e izolat cu polistiren și e răcoare. Am ușa asta, se închide hermetic și întuneric total de sub înăuntru. Vă salut! La mine rapița este înflorită. Nu știu la voi cum este. Am văzut că și la moldoveni peste Prut la fel este înflorită rapița. Mi-a zis fermierul că încă nu sunt albini la el în lan, ceea ce stupare din zonă o astupat ordinișele. Vă salut, o zi bună tuturor!